Hello, hi Silvana. Hai Rocco, bună seara, bună tuturor. It's such an exciting time because, when year end comes, and now we just passed year end, we always sort of like look back, what have we done in the past and how we got here where we are today. Sunt foarte entuziasmat gândindu-mă la anul care a trecut și cum facem noi când ne gândim la anul care a trecut și ne gândim la ce am creat noi, ce am făcut până astăzi și cum am ajuns până în momentul de astăzi. And this topic just came up of like how your acoustic body class and this whole topic was created, how it came up to the surface. Și mi-am adus aminte cum s-a creat această clasă, corpul tău acustic, și cum a ieșit la suprafață această idee. And I was always interested about the capacities of the body and also who am I as an infinite being and how these two things are related. Întotdeauna am fost interesat de capacitățile pe care le au. I think I lost you for a second. Oh, yes, I saw it. I was frozen a bit. But here Yeah, I am. Here I am. Okay, there you are. Ne-am blocat pentru un moment. So it was, I remember that in 2016, when I attended the first certified facilitator class for me in Access in Noosa, Australia. Mi-amintesc în 2016 când am participat la prima mea clasă pentru facilitatori certificați Access Consciousness în Australia, în Noosa. Then Gary Douglas and Dr. Dane here, two founders of Access, they were standing on the podium and told to all of us, to all the new certified facilitators. Îmi amintesc cum Gary Douglas și Dane Here, cei doi cofondatori Access Consciousness, stăteau pe podium și ne-au transmis nouă tuturor noilor facilitatori certificați that this is now our time to start to go and dig deeper in any topic that sort of like resonate with us. Ne-au spus că acum este momentul nostru să ne creăm, să avem creațiile noastre și să ne uităm mai atent la orice subiect care rezonează cu noi. Because consciousness is like a continuously expanding space, and it's also our job as CS to bring up more and more consciousness for all the people and share with them. Pentru că conștiința este un spațiu în continuă expansiune și este și jobul nostru ca și facilitatori certificați să aducem din ce în ce mai multă conștiință celorlalți. And it was so inspiring, and I started to ask myself this question, like, what should I do? Like, what is my specific area that I should go and dig deeper? Și am fost foarte inspirat și emoționat în acel moment și am început să-mi pun mie întrebări. Ok, ce ar trebui eu să fac? La ce subiect ar trebui să mă mai atent, să mă duc mai adânc? And one day when I was opening up the foundation manual, I saw there was a word, acoustic wave. Oh my God, what is this? But it was really started something, and I think I just find what I should look deeper. Și într-o zi am deschis manualul de fundație și am dat de cuvântul ăsta, unda acustică, și în prima fază m-am gândit, ok, ce-o fi asta? Dar ceva s-a aprins acolo și mi-am dat seama că de fapt acesta este subiectul pe care ar trebui să-l abordez. And then I started to like ask that quality, that energy to start to show up, and I was asking it to run in my body, like what is the information or what is the change that can show up?
Și atunci am început să cer ca această energie să vină la mine și să primesc mai multe informație și am cerut în același timp am cerut aceste energii să curgă prin corpul meu, să ruleze în corpul meu, ca să văd despre ce e vorba acolo. And as I was running it for weeks, it's sort of like information started to show up in various forms, in various situations. Și pe măsură ce am rulat această energie timp de câteva săptămâni, informația a început să apară sub diverse forme, în diverse situații. Until I got to the point that, like one day, that was that ominous milk situation that I had expired milk in the fridge. Până când într-o zi am dat de o situație în care aveam your milk. Milk in the fridge that was expired like a week ago. Am găsit o sticlă de lapte expirat în frigider. And it was in the early morning. I wanted to make a coffee with milk and oh my God, what should I do now? I'm lazy to go to the supermarket. Și era dimineața, vreau să-mi fac o cafea. Și laptele era stricat și m-am gândit, ok, acum ce fac? Mi-era lene să mă duc la magazin. Like, that was a point when sort of like I had a sense that I have to start to apply the information that came to me over the weeks, apply it in real life situation. What does it do? Și în momentul ăla mi-am dat seama că informația asta pe care o tot primeam de câteva săptămâni, trebuie să încep să o aplic în viața reală, în viața de zi cu zi și să văd ce pot să fac cu ea. So I was holding in my hands that glass of milk that was sour and quite disgusting taste and smell. Și țineam în mână o cană cu lapte care era acru și mirosea urât. And then I was asking for the acoustic wave of a good milk. Și am cerut să apară unda acustică a unui lapte bun. And did it? And suddenly such a very strange and very subtle kind of energy started to run through in my hands and in the bottle. Și dintr-o dată am simțit o energie foarte subtilă, foarte blândă, care curgea prin mâinile mele și înspre sticla de lapte. And I was sensing it's like an energetic process, and it was running for 5 minutes. Și am perceput asta ca un proces energetic. Am lăsat să ruleze pentru vreo 5 minute. Of course, I had so many points of view. What the hell I'm doing with this bottle of milk? Evident, aveam atât de multe puncte de vedere, gândindu-mă că ce naiba fac eu cu sticla asta de lapte. And then suddenly the energy just dissipated, and then I opened the glass and smelled it, and the smell was sweet and normal and like fresh milk. Și într-un final, energia a început să se disipeze și apoi am deschis sticla și am mirosit laptele și era mirosul unui lapte proaspăt. Then I quickly tasted it, and the taste was good. I mean, oh my God, my first bottle of milk that I turned into normal milk. Și apoi l-am gustat și avea gust bun și m-am gândit, o, Doamne, prima mea sticlă de lapte pe care am transformat-o în lapte bun. And then, you know, this was sort of like the beginning for me that showed it works. It is something that it's not just information, not just an idea, but in our reality, we can use it. Și atunci a fost momentul în care mi-am dat seama că asta nu este doar informație, nu este doar o idee, ea chiar poate să funcționeze în viața reală și mi-am dat seama că noi chiar o putem face și chiar o putem folosi. And then I was asking for different examples of how can I use it? Like, the universe, show me that. Și apoi am început să cer să apară alte situații în care pot să folosesc această energie și am spus universului, arată-mi asta. And then I had clients, and we had really miraculous healings that showed up either immediately or within a couple of minutes during the treatment. Și apoi am început să lucrez cu clienții și au apărut vindecări miraculoase care s-au produs fie imediat, fie la scurt timp după tratament. And so it really started to show
it can work. And I really enjoyed it, that this is really something that everyone needs to have an experience. It's not, it cannot be just for me. It's so valuable. I have to share this. Și am început să mă bucur de asta din ce în ce mai mult și mi-am dat seama că este ceva ce trebuie să împărtășesc și cu alții, că nu poate să fie doar pentru mine, ea poate să fie pentru toată lumea și îmi doresc să împărtășesc. I'm so glad you're sharing it with us. Mă bucur că împărtășește și cu noi. Thank you. And like then I created the class itself. And so I received the approval for a specialty class. I was so grateful. Yes, now it's ready. Și apoi am pregătit materialele pentru clasă, am cerut aprobare, am primit aprobare, am fost super recunoscător și am zis gata, e gata acum. It was in March 2017 and I was so excited, and now it's ready. I can start to share it with people. Și asta se întâmpla în 2017, în luna martie, și eram atât de entuziasmat, gata, e gata, în sfârșit pot să împărtășesc cu alți oameni. Then I was asking the question, is here the time now to share it with people? And suddenly it was, no. Și apoi am pus întrebarea, este acum momentul să împărtășesc cu alți oameni? Și răspunsul a venit, nu. And okay, let's wait. It will show up when it has to show up, it's okay. Am zis, ok, o să așteptăm, va veni momentul, trebuie să vină, e ok. And then at that time, I was looking for like, what would it take to travel more, to have more ease or more fun, and see, like look around the world. Și apoi am cerut încă ceva, mi-am dorit să pot să călătoresc, cum ar fi să pot să călătoresc mai mult, să văd lumea. And then had a client, and she was from China, and she had a business in China, and invited us to China for a week. Și apoi am avut o clientă din China, avea un business în China și ne-a invitat și pe noi în China pentru o săptămână. Like I was asking the question, and then like 3 days time received an invitation saying that you know, the airplane fees and a 5-star hotel fees and everything for 1 week is covered, just come. Și s-a întâmplat așa de repede, am pus întrebarea și în câteva zile, doar în 3 zile am primit invitația, ni s-a spus că avionul era plătit și un hotel de 5 stele era plătit deja pentru noi pentru o săptămână, doar să venim. And when we were there in China, visiting people, having fun, and someone asked, like, you are a CF, do you have a specialty class? Și acolo, vizitând oameni, ne distram, ne simțeam bine și cineva m-a întrebat, tu ești facilitator certificat, ești CF, ai o clasă de specialitate? And then, oh, well, I have, but... And then I asked the question, is here the time now? Și am zis, da, am una, numai că... Și apoi am pus din nou întrebare, e acum momentul? So this was like end of July or August of that year. Era la sfârșit de iulie sau august în același an. And suddenly it was a yes, and I was just so stunned, like, what's happening? What has changed in the last few months that it made it turn into a yes? Și răspunsul pe care l-am primit a fost da și am fost foarte uimit, gândindu-mă oare ce s-a schimbat în doar câteva luni, a transformat un nu într-un da. And actually, that was the time when the Becomex clearing was given back to Access, because like 10-15 years ago, it was part of it, but they took it out. And then in July, they put it back into all manuals. Și de fapt, acela a fost momentul în care curățarea Becomex a fost redată de către Access, pentru că fusese scoasă pentru câțiva ani, dar atunci, în momentul ăla, a fost repusă în manuale. Like Becomex is the entity that is sort of like running your body and many skills and areas of your body for you or instead of you. And by clearing, you take back the control over your body.
Becamex este de fapt o entitate care îți controlează corpul în anumite situații și făcând această curățare a Becamex îți redobândești controlul asupra corpului tău. And suddenly I had the awareness, oh my God, people are choosing now to have their body back, to have a communion with their body that they never had before. Și conștientizarea pe care am avut-o a fost, wow, oamenii aleg să aibă din nou control și să aibă controlul și comuniunea cu corpul lor pe care nu au avut-o până acum. So this is how it started. And then we received an invitation and started to, like, we made the first Zoom intro for China. Și așa a început totul, am primit invitația și apoi a urmat primul intro pe Zoom cu China. And it was late evening and like 2-3 minutes before the start, in our street, the power was cut off, like all houses get dark. Și era programată cândva târziu, seara târziu, și cu 3 minute înainte să înceapă Zoom-ul pe strada pe care noi stăteam, a picat curentul, s-a luat cu totul curentul. You know, you may say all start is a bit rough. O să spui că începutul a fost puțin mai dur. Luckily, my laptop had a battery, it was charged, and also on my mobile phone, I had internet, so I was able to make a hotspot. Ca norocul, laptopul mi era încărcat, aveam baterie și aveam telefonul cu internet și atunci am putut să creez un hotspot. It was just totally dark, so we used like 20 candles around on the table around the laptop, turned on to make some light. Și totul era complet întuneric și pentru lumină am folosit aproape 20 de lumânări în jurul laptopului și în jurul nostru ca să creăm lumină. And it was also interesting that during the Zoom, like at the beginning, we were able to hear the Chinese people, but somehow the Chinese translator was blocked, like no one heard her. Și interesant că în timpul Zoom-ului noi puteam să-i auzim pe chinezi, pe oamenii chinezi, însă traducătorul chinez nu se auzea, era blocat, nu se auzea deloc. And then we had an awareness, there has to be some block, so let's run clearings on that. And we were repeating and running loud clearings to break this blockage. Și am conștientizat că trebuie să fie undeva un blocaj și am început să facem curățări împreună, să spunem curățările și ca să deblocăm. Like all the candle lights was moving like this, however there was no wind in the room. Și lumânările au început, flacăra lumânărilor a început să se miște, deși nu era curent, nu era vânt în încăpere. And interestingly, when we said the last word of the clearing, suddenly the Chinese translator's voice became available, and from that moment she had a continuous connection. Și când am rostit ultimul cuvânt al curățării, exact în acel moment traducătorul chinez a început să se audă, s-a deblocat și din acel moment a fost totul în regulă până la sfârșitul Zoom-ului. It was such an amazing intro. It was like hour and a half long, and we had like 80 or 90 people attending. And when we finished with the topic, suddenly the light came back in the whole street. A fost un Zoom uimitor, a durat o oră și jumătate, am avut în jur de 80-90 de participanți și interesant, când am terminat Zoom-ul, curentul a revenit pe toată strada. And then no magic there. It's a little bit strange. Why had to go out all the lights and all the power in the street for this purpose, for this Zoom? A fost un pic ciudat. Ne întrebam oare de ce a trebuit să se ia curentul, să se ducă, să dispară toată lumina pentru acest Zoom. So we asked questions, and then suddenly we become aware there was an entity who was blocking this whole thing. Și am început să punem întrebări și conștientizarea a fost că era o entitate care bloca tot acest lucru. You know, the first idea is there is an entity, we have to clear the entity. But if
such an entity has this power, then maybe we need to have a communication. What's going on? Și, bineînțeles, primul impuls, dacă este o entitate, atunci trebuie să curățăm entitatea. Dar ne-am gândit că dacă entitatea are această putere, poate ar trebui să avem o conversație cu ea, să comunicăm. And then the information came that this entity is like the guardian of the planet, and the purpose was to sort of like save the planet. Can you repeat? I like you were breaking. Oh, yes. It's the entity. So it was about, so that entity was a guardian for the planet. Și conștientizarea a venit că acea entitate era gardianul planetei. And the purpose was for blocking it, that it was a requirement for people to be able to receive at least 80% of the information. Și o bloca pentru că era o cerință ca oamenii să poată să primească cel puțin 80% din informație. Maybe you heard about if someone attends like a speech, usually people only can take 7% of the whole information. Poate că ați auzit de asta, de obicei în timpul unui discurs oamenii rețin aproximativ 70% din informație. And this is why we had to run clearings, and so people could receive much more, at least that 80%. So they get the information at all different layers, like energetically and logically and different ways. Și de aceea trebuie să facem aceste curățări pentru ca oamenii să poată să perceapă cel puțin 80% din acea informație la toate nivelele, energetic, logic și toate celelalte. And so we asked the question, like, what's the purpose? Why does it have to be blocked? And what they said, like, in the past, like during Atlantis and in other past times, like Lemuria, this information was given to humanity, but people started to use it in a wrong way, like abuse it, and it created such a devastating time and like finished those times on the planet. Și ne-am pus întrebarea oare de ce această informație a trebuit să fie blocată, pentru că înainte, de exemplu în Atlantis, oamenii aveau acces la această informație. Can you repeat the last part? Like I lost you there. Okay, like as people used it, like abused the information, they sort of destroyed the planet. Și de fapt, ideea era că oamenii au folosit această informație și au început să abuzeze de ea și acest lucru a dus la distrugerea planetei. Okay, so it was also interesting, like next time, like after this, anytime we did like an intro, the internet was cut off. We always had some problem because we forget about the clearing. Okay, let's do a clearing quickly. And then all things went back to normal. Și e foarte interesant că de fiecare dată, mai departe când încercam, de fiecare dată când vreau să facem câte un zoom, ori pica internetul, ori ceva se bloca și trebuia să facem curățări ca să revină internetul. And interestingly, you are breaking now for me. Și în mod interesant, Rocco se tot întrerupe și nu-l prea aud. Oh my God. So what would it take actually for all of us to have this information and to be able to use it in our everyday life and create the future that we know is possible? Și de fapt, cum ar fi să primim această informație și să o putem folosi cu toți în viața de zi cu zi și să creăm viitorul care știm că este posibil? You know, like deep down we all know it is possible to communicate with the molecules. It is possible to change the physical structure on this planet. And we have the capacity, but how to take it back, how to use it? Pentru că, de fapt, toți știm că lucrurile astea sunt posibile, pentru că e posibil să comunici cu moleculele. Dar trebuie să ne dăm seama cum putem să folosim această informație.
like really it gives back to all of us this capacity that we have, but it has to open up, and now we have the chance to start to use it and create such an amazing future. Cumva această capacitate ne este redată și trebuie să începem să o folosim, să ne dăm voie să o folosim și să creăm acest viitor. So what else is possible now? And what do we choose? Așa că ce altceva este posibil acum și ce alegem noi, ce vom alege noi. So this was just sort of like a few words about the history of the class, how it was created and how it showed up. Au fost câteva cuvinte despre clasa Corpul tău acustic, cum s-a creat, cum a apărut pentru mine. It was a really interesting story. I never heard it before, like in full, just parts of it. A fost foarte interesant și pentru mine, pentru că nici eu nu am auzit-o până acum în totalitate, am doar frânturi din această poveste. Yeah, and you know, it's really something that I see it's working, and it was working for the people who attended the class, and what I would like to keep making and happening to keep hand it over to people and all the information so they can truly use it. Și a fost uimitor pentru că am văzut că aceste lucruri chiar funcționează pentru oamenii care au făcut clasa cu mine și ceea ce îmi doresc este să împărtășesc mai departe și toți cei care vor participa în continuare la clase să o folosească cu adevărat. Of course, it's something like that you have to practice. You have to practice in real life. If you don't practice it in real life, then you will not have your experience and it will not really work. Evident, este ceva ce trebuie exersat, să exersezi în viața de zi cu zi, pentru că dacă nu vei exersa, nu va funcționa chiar așa ușor. So it's amazing if you attend the class, but on top of that, it will require you to practice, to put your energy, your time into it. Și da, e uimitor dacă participați la clasă, e minunat, însă pe lângă asta va trebui să exersați și cumva să investiți energie în acest proces. Because, you know, actually practicing means you express your choice to have this. So please express your choice to be and live and act as the infinite being you truly be. De fapt, a exersa înseamnă felul în care tu îți exprimi alegerea, așa că vă rog, exprimați-vă alegerea pentru a fi ființa infinită care sunteți cu adevărat. So, thank you so much. Thank you for your time and for joining us for today, and thank you, Silvana, for your amazing translation. Mulțumesc tuturor, mulțumesc că ne-ați ascultat astăzi. Thank you, Rocco. Thank you for this story. It was really amazing. I really appreciated it. Mă bucur și eu să am auzit, să ascult povestea, m-am bucurat. And not to mention, we are going to have this class that starts next Friday in Sibiu. Yes! Și clasa începe la Sibiu. Să menționăm, clasa începe la Sibiu vinerea viitoare, de astăzi într-o săptămână, așa că vă așteptăm. Cool. So hope to see you soon and have a beautiful weekend. Sperăm să ne vedem în curând, să aveți un weekend frumos. Thank you. Bye-bye. Mulțumim, pa, pa!